Vă salut! În acest video voi încerca să dau un nume coerent tragediei din decembrie 89, adică să o înscriu într-o categorie sociologică. În precedentele două videouri scurte pe care le-am filmat, am arătat că ce s-a întâmplat în 89 nu a fost nicio revoluție, nici o lovitură de stat. Nu a fost revoluție pentru că nu s-a schimbat sistemul politic în așa fel încât să se creeze o revoluție între dictatura ceaușistă și dictatura democratică, să zicem așa, care există peste tot în lume. Nu e o diferență atât de mare încât să se creeze o revoluție. Și de asemenea, lovitură de stat sau de palat nu a fost pentru că nu oameni din interiorul aparatului de guvernare sau din interiorul armatei au făcut acele drame, acele crime. Ele au fost gândite de la un nivel mult mai înalt din afara țării și există o falsă teorie cum că cei din KGB ar fi organizat o asemenea operațiune complexă în 89. Nu era stilul celor de la KGB, dimpotrivă, spionajul civil occidental a mai făcut acest gen de operații și în alte zone ale lumii, da, printre care Pearl Harbor și 11 septembrie 2001. Deci nu numai la noi s-a întâmplat. KGB-ul și Uniunea Sovietică au avut alt tip de abordare a genului ăsta de invazie. Pur și simplu au intrat cu tancurile direct, fără alte complicații, fără altfel de decorațiuni dezinformaționale, așa cum s-a întâmplat la noi în 89. Da. Chiar dacă s-ar fi aflat KGB-ul la originea acestei tragedii, totuși acest eveniment nu ar fi putut fi nici revoluție, nici lovitură de stat sau de palat, ci o invazie. O invazie. Ăsta este, de fapt, cuvântul corect pentru ceea ce s-a întâmplat în decembrie 89. Invazie. Țineți minte acest cuvânt. Pentru că dacă KGB-ul din URSS ar fi avut oameni aici și ar fi dat o astfel de lovitură de stat, în ghilimele, asta nu mai este lovitură de stat sau de palat. Nu mai poate fi numită. Lovitura de stat sau de palat e făcută exclusiv de oamenii din interiorul sistemului, da, din aparatul de guvernare sau din armată sau forțe militare auxiliare, paramilitare eventual, și nu de forțe externe. Revoluția și lovitura de stat sunt niște evenimente organizate de oameni din interiorul statului, nu din afară. Orice fel de implicare a unor forțe exterioare pentru deturnarea și detronarea liderilor politici într-un stat mai slab se cheamă invazie. De ce? Pentru că ei simulează o lovitură de stat sau o revoluție, dar de fapt ei urmează interesele puterii care a organizat respectivul eveniment. Despre faptul că ar fi KGB sau spionajul occidental va mai fi dezbatere. Părerea mea este că spionajul occidental a fost la originea acelei tragedii în urma căruia peste 1000 de oameni, peste 1000 de români au murit, pentru că KGB peste un an jumate va fi și el desființat. Deci era practic muribund. În interiorul lui erau niște agenți dubli care deja bătuseră palma cu spionajul occidental pentru destrămarea Uniunii Sovietice și destabilizarea întregului
Est. Și în urma acestui șir de evenimente început în 89 și terminat în 99, practic, cu ruperea Kosovo din Serbia, practic s-a dus la destabilizarea economică și socială a acestui spațiu și foarte mulți oameni au trebuit să migreze către Occident. În asta constă invazia, anume faptul că aceste țări au fost transformate în colonii, pilonii administrativi ai acestor țări au avut, în urma acestei invazii, profituri uriașe, au ajuns practic niște oameni foarte bogați în mai puțin de 30 de ani, iată. Da. Și mari industriași, mari oligari ruși sunt exemple vii pentru așa ceva. Au ajuns extrem de bogați, printre cei mai bogați din lume. Și la noi în România sunt iarăși niște oameni destul de bogați. Însă ei au fost practic niște piloni locali ai unui schimb foarte păgubos pentru cetățenii spațiului est-european, respectiv a faptului că în urma bogățiilor pe care ei le-au acumulat, ei practic și-au vândut o bună parte din populație ca mână de lucru ieftină în Occident. Și noi nu știm treaba asta, însă înainte de 89 au fost greve mari, au fost probleme economice mari în așa numitul rai occidental, mult mai multe decât la noi în România. N-au fost două, între care una a fost atent orchestrată din interior, dar a fost simulată și stimulată. Occidentul a fost plin de greve, noi n-am știut despre treaba asta, pentru că exact când mâna de lucru ieftină s-a dus în Occident, exact atunci au încetat problemele sociale. Asta înseamnă că niște munci pe care occidentalii nu le mai doreau, precum gunoier, căpșunar, constructor, îngrijitor de bătrâni, spălător de vase, a fost preluată, iată, de mâna de lucru ieftină din România și alte țări din spațiul est-european. Deci asta a fost invazia. Respectiv că nouă, și nu numai nouă, tuturor țărilor est-europene ni s-a distrus industria, ne-am păstrat nivelul de viață și, de fapt, el chiar a crescut, nivelul de trai, în urma produselor pe care le-am luat din Occident și cu ce le-am plătit? Cu viitorul nostru. Practic am dat vrabia din mână pe cioara de pe gard, cum se spune, în proverbul celebru românesc. Noi ce avem acum de făcut? Trebuie să le atragem atenția, să-i tragem de mânecă, să ne refacă industria pe care am avut-o înainte de 1989, ajustată la evoluția actuală, la nivelul actual, pentru că românii și nu numai românii au muncit de s-au rupt în acești 35 de ani de haos. Pentru nimic. Și în urma muncilor, cu ce ne-am ales? Cu sute de miliarde de datorii pe care le vor plăti urmașii noștri, care mai bine nu se mai nasc decât să le plătească. Trageți-i de mână, răspândiți aceste idei pentru a înțelege care este originea dezastrului social pe care îl trăim și care există dincolo de pereții vopsiți în bunăstare. S-au creat în jurul nostru asemenea mitului peșterii lui Platon. O zi bună să aveți!